am găsit la primul meu episod de PUBG Mobile. PUBG Mobile. De asta colectăm astea ce avem aici. Aseară mi-am făcut contul. Am mai câștigat și niște de astea arme. De asta am super mai întâi drag. Nici hainele nu am permanente. Așa. Și am pe un prieten. Uite like-urile mea. 0 like-uri. În level 6. Am pe un prieten aici. Da, să vedem. Inspectăm profilul. Uite, asta e profilul lui. O să jucăm meciuri de Battle Royale. O să facem, băieți, m-au apucat de stand-up și de PUBG Mobile. Eu mai am avut PUBG, doar că îți dau ceva aici. Acelea. Uite aici. Dăm primul. Ca să putem să dăm meci. Dăm solo ca să putem să dăm meci, băieți. Că dacă nu dădeam solo, nu trebuia să aștept să ne bage cu căcați de ea. Suntem la beta. Deci îmi place singur să joc pentru că cum joc și pe Free Fire singur. Da. Nu să cred că o să-mi fac și setările pentru că nu le-am făcut. Că și ideea. Mamă, 100 de player sunt. Ning, Andrei Todoran, adică eu. Oricum, eu sunt învățat de la Free Fire, pentru că PUBG-ul cam la fel ca Free Fire-ul. Scrieți-mi în coment ce jocuri mai vreți să joc. Critical, asta, Counter, Strike. Ai găsesc acolo jocuri. Counter Ops. Parcă mai era unul care să numea așa. Dacă n-ajung eu până acolo. Nu ezită cioară cum ezită pe Free Fire. Un player, cred că murim. Nu murim, bă, frate. Îmi comentează proști la videoclipurile mele. Hateri. Maca. Micu trendul. Și îmi place la PUBG că pot să dau așa, FPS. Să văd așa, cheam viața reală. Să trag. Oricum pe toți îi rup. Cred că fac și o piesă, nu știu. Nu-mi place să stau așa. Hai că da, pot eu să ies pe geamul ăsta mic. Nu ce fac ăștia kill-uri.
Oricum eu o să iau il. Bă, că am găsit doar o armă în zona aceasta. Nu să luăm mașină. Bă, nu, dar nu faceți ce am făcut eu mereu. Când mergeam cu mașina tare, am sărit ca prostul din mașină și mi-am luat mult damage. Prima dată trageți mâna de mână și pe aia șeți. Așa, vedeți? Mă băieți, am mai jucat PUBG Mobile. Eu sunt player de PUBG Mobile. Am cont de level 33, dar de pe alt telefon, de pe acest telefon. De am început contul de pe acest telefon. Mai am eu un cont, dar nu intru pe el, că e lui sora mea. Și nu intru pe el. Mi-a făcut unul singur. Mă cheamă Andrei Tudoran. Ne șusam. E ora 11 după amiaza. M-am trezit eu. Am scop. Scop de 4, cum zic. M-am periat. Dar am pași. Ce v-am zis, bă, băieți? Nici o leacă de damage n-am putea să le ia. Mai de 7 minute filmez. Ține destul de mult meciul acesta de PUBG Mobile, pentru că în primul rând sunt foarte mulți playeri, știa. Bă, dar nu mai găsești un dracu, nu știu, un player. Face telefonul ba. Dacă nu mai găsești niciun player. Haideți, bă, veniți draibii aici, playerilor. Că vreau kill-uri. Kill-uri. Noi credeam că pot să mă urc în mașina asta. Mamă, bombele sunt foarte bune. Că o să am nevoie de ele. Nu, deci am 2090 când am luat. Mor. Nu mor. Era să mor.
Deci acum noi dăm de player. Noi dăm de player chiar, da, noi dăm de player, doar că puteam să amărăm pentru că am văzut un jucător bun de PUBG Mobile. Nu știu cum joacă, cum e cu arma asta. Am iau mini-ul înapoi. Am 2 kg de bea. Nu știu cum cred, o să facem și level 11-12. O să jucăm și la 4v4, 8v8, 16v16. Că știu că e băgat în PUBG. Free Fire nu e mult, doar 4v4. O facem și videoclipuri cu Standoff 2. Pentru că e și acel joc mișto. Vreau să vă spun, subscribe la Killshot. Killshot, așa îl cheamă pe YouTube. Killshot Gamer Kill. Killshot Gamer Kill, așa îl cheamă. Haideți, bă, băieți. Nu te cred. Bă, încă-i Denge, pe... Mamă. Ăsta atunci e preferatul meu, PUBG-ul. Încă-i Denge, bă, și pe PUBG încă-i Denge, Pe Free Fire s-a scos, mie mi-e dor de pe Free Fire de el. Bă, dar mai găsești și o player în gura masii. Nu când o să mai fac vloguri cu FF. Free Fire, nu știu chiar. Ca să-mi dau un ecăs prost. Tot să beau și un suc. Te omoră singur, vezi dacă ești prost. Am dat o leacă, sună numai tare, băieți, scuzați-mă, dar trebuie să iau playerii, pentru că dacă nu îi aud, înseamnă că pot să mor. Hai să ne ducem înapoi în mașină, pentru că vine Zonica și Zonica dă destul de mult. Văd un player în față. Nu-i motocicletă. Hai să mergem cu motorul. Zic eu.
Foarte mișto PUBG. Eu vă zic o să cred că când o să facem 50 de abonați, o să jucăm PUBG Mobile. O să facem live și o să jucăm PUBG Mobile cu abonați. Pentru că am murit. Hai că am murit dacă e, dar am sărit din mașină ca prost. Mamă, ce arme avea nebunul ăsta. Thompson. E bun Thompson. ACP, AKM. Cam n-avea gloanțe căcatul ăsta. Mamă, cred că trebuie să luăm înapoi. Mini uzeu. Și cu asta. Da, am asta înapoi că... Am 3 kg până acum. La care dracului mai tace mine? Da, sau tați o leacă să vezi ce panorama îi fac. De astea faci, nu? Nabule. Dă-mă. A, bă, duceți-vă dracului cu stambălul vostru. Băga-mi și pula stambălul vostru și în rasa voastră. Mamă, ce e aici? Nu pot să iau. Așa e să rămânem așa. Mamă, drop în spate. Și player. La orizont. Player la orizont? A, nu-i motocicletă. Nu perios. Pot să mor în danger, dar sunt cu minte. Așa unde e ghiozda, nu? Asta mă omoară. L-am bătut. Dă-te, dracu de nesimțit. Ce vii tu repede la mine. Ăsta era player, sunt sigur. La câte meduri îmi bag eu, îți dai seama că ăștia sunt playeri. Stai că mai sunt și o bă câteodată. Airshot? Bă, băieți, sunt prea bun cu AVM-ul eu. Tu te dracu, trebuie să mă omor tu pe mine. A mea m-a lăsat fără damage. Fără asta, fără viață. Cred că o să mor în zonă.
Acum mi se încarcă viața. M-am pus și prostul, dar tot l-am omorât. Am pași, nu este bine. Nici viață nu mai am. Încă unul mort. Super de asta, met, cum e pe Free Fire. Că deja nu mai puteam, băi, frate. S-a încărcat prea greu viața. Ce are pipileu ăsta? Are de astea multe. Mulțam, Doamne, mulțam. Da, ciuleac. Vezi că ia și mie, mami, pepene. Că dracu moare ăsta. Gata. Te îngură, mătii. E futu-te în gură să vezi ce vin după tine. Du-te, dracului. Vine o zi o mână și-mi iau arma asta a lui scaru. Să băga mea și pula în rasa ta, pe dar ce? Ești prostul tău, futu-te în gură de muist. Să vii tu repede la mine, te în gură de muist. Și oretele naibii. Dracu, mergi, zici că ești o paletă, dă-te dracu de muist. Băi, nesimțitule, tu nu știai că eu joc Free Fire de 3 ani? Ești prost? Ești pregătit să mori? Ești pregătit să mori? Cred că da. Poți să urc. Tu mi-aș pula în stumble-ul vostru, că niciun pub, nimica nu pot să-mi joc de voi, tu vă în gură cu stumble-ul vostru. I-am zis eu că trebuie să moară. Eu când zic la player, mori. Nu mă obligă pe mine să nu mor. Te filmez de 24 de minute, mamă, ce e lungă. Meciul de PUBG e foarte lung. Cred că când o să postez videoclipul, o să posteze foarte greu. Bă, dar foarte greu. Și o să fac și videoclipuri cu stand-up. Că îmi place foarte mult stand-up, a fost și toate astea. Mamă, unde sunteți, mâncavăr? Mami, cum fac cartofiorii? Fac răgușit?
Haide. Hai mai repede, caracterule. Mergi cu 2 la 4. Încă unul. Pipileule, ce faci mai aici? N-ai cu cine să joci? Am 11 kg și cu ăștia. Cu ăsta cred că 12 kg. Da. Cred că o să fac și imediat level. Nu știu, 8. Vreau să joc la ranked. Vreau să mă omoară ăla cu mașina, dar norocul mă bate norocul. Pentru că mai dau de player cu mașina și asta mă enervează pe mine. Bă, băieți. Mam, 26 de minute filma. 30 de minute lejer, cred că face. Nu știu leacă de vreme, să vedem și în dropul ăsta. Este foarte de asta multă. Trebuie să fugim de zona. Bă, fraților, facem acest win și după aia nu mai jucăm pe aici pentru că ține foarte mult meciul de PUBG și mie nu-mi place pentru că mi se încarce videoclipul foarte chiar greu. Pe aia nu o să am nici net să mă joc. Deci cred că videoclipul nu o să-l postez acum, o să-l postez când o să mai mă joc altceva. Ce drept am făcut. Mamă, știi ce mișto e când dai pe PFS, era să merlesc. Bă-tu-vă în gură cu păi un meu kill făcut așa. Bă-tu-vă în gură cu stumble vostru, să vă iau pe măta în gură. Hai mai dau niște palete pe aici să mai fac și o kill-uri. Deci am 14 kill-uri până acum. Dacă mai fac unul 15 și încă unul 16. Dar joc și la solo, băieți. Vezi, văd că la PUBG nu se încălzește așa de rău cum se încălzește la Free Fire. Am și rezistanță la baterie, acum aveam 74, acum am 66 pentru că am pus ceva eu ca să am rezistență la baterie și ca să îmi țină mai mult. Mă rog, telefonul ăsta nu-l lua de mult timp. Dar nici vechi așa. Prin 2021 scos. Na, este unul de gaming. Sau este un telefon normal. Și de gaming e. La cum mă joc eu, ia uite. Foarte bun la gaming.
Mor-te în gură. Cred că mor. Scaru. N-a murit. Mai sunt 2. Eu și încă unul. Mai luăm și noi win. Mamă, jumătate de oră filmăm. De jumătate de oră și încă meci. Dacă dau 2 meciuri, gata, fac o oră de când filmez. Unde-i dracu paleta aia? Am văzut. Tragi. Tragi-te în gură, tragi. Tragi, mă, te în gură. Cum fac? Știi dansul ăsta, bă? Dar mie nu-mi place. Hai să tragem în sus și fericire! Am câștigat, bă! A rămas singur pe această lume. Am omorât pe toți. Bă, băieți, bă. Așa, băi, frate. Ce mișto, îmi place PUBG-ul mult. Că te lansezi pe Elite. Este și somn. Gata. Am grade. Pot să joc la ranked acum. Nimic. Aici sunt mai multe hărți care poți să joci. Băieți. Bine, bă, băieți, ăsta a fost videoclipul. Revenim cu altul. Cu alt videoclip de PUBG. Pa.